În timpul unei plimbări prin pădure, un bărbat găsi un pui de vulturi. Îl duse acasă și îl închise în curtea găinilor. Micul vultur învăță curând să se hrănească și să se poarte aitoma lor. Într-o zi, un naturalist ce avea drum prin partea locului îl întrebă pe stăpânul vulturului cum se face că regele tuturor păsărilor se limitează la a trăi o viață de găină. De vreme ce l-am hrănit și l-am tropat ca pe o găină, nu a învățat să zboare, îi răspunse el. Are comportament de găină, așa că nu mai este vultur. Totuși, insista naturalistul, are inimă de vultur, deci poate învăța să zboare. După ce au discutat o vreme, cei doi căzură de acord să încerce să afle dacă vulturul putea zbura. Cu blândețe, naturalistul luă în brațe vulturul și îi spuse: aparții cerului, nu pământului. Întindeți aripile și zboară. Vulturul era derutat căci nu știa ce este. Văzând găinile care ciuguleau niște boabe pe jos, sări din brațele naturalistului și li se alătură. În ziua următoare, naturalistul luă vulturul în brațe, urcă pe acoperișul casei și îl îndemnă din nou: ești vultur, întinde-ți aripile și zboară. Vulturului însă era frică de lume și de ceea ce nu știa despre sine, așa că sări din nou între găinile care ciuguleau. În cea de-a treia zi, naturalistul se trezi dimineață de vreme, luă vulturul, îl duse pe un vârf de munte și îl încurajă din nou, spunându-i: ești vultur, aparții cerului, așa cum aparții și pământului. Acum, întinde-ți aripile și zboară. Vulturul privi în jur, privi înapoi spre curtea găinilor și privi spre cer, însă nu zbură. Atunci naturalistul îl ridică în direcția soarelui, iar vulturul, tremurând, își întinse încet aripile. În cele din urmă scoase un strigăt de triumf și își luă zborul spre soare în înaltul cerului. E posibil ca vulturul să-și amintească cu nostalgie de curtea găinilor și chiar să o viziteze uneori, însă, din câte se știe, nu s-a mai întors să trăiască acolo. Era vultur, chiar dacă dusese o viață de găină.